Salutare, oameni dragi, și bine ați revenit pe canalul meu la un nou episod din seria Jurnal de Consilier. Să aveți un an cât mai spornic, să fiți sănătoși și fericiți împreună cu cei dragi. Azi discutăm despre ședințele de final de an 2022. Discuțiile de început au vizat problemele comunei Podgoria vis-a-vis de pământuri. Cum ar zice Coșbuc, noi vrem pământ. Cine anume? Păi toate asociațiile. Dar revenim asupra acestui aspect pe parcursul acestui vlog. Primul punct de pe ordinea de zi vizează creșterea prețurilor biletelor și abonamentelor la transport. Domnul consilier Pricopi și domnul vice salută această inițiativă a societății de transport și spun că chiar era normal să crească prețul acestora. Plus de asta, un leu în plus la bilet nu e mare lucru. Curată viziune socială cu Ani Fănică, vorba cântecului. Acum te las te părăsesc, te-aș lua cu mine, dar n-am bani de bilet. Domnul consilier Putrezeanu amintește de datoria de la TUC. Eu am întrebat care ar mai fi suma datorată acestora, dar domnul primar nu ne-a oferit un răspuns cert. Doar că anul trecut ar fi plătit suma de 78.000 de lei și că mai e. De plată, evident. Doamna consilier David aduce în discuție posibilitatea de a introduce măcar o cursă pe săptămână pentru satul Pleșești, deoarece există cereri. Domnul primar spune că analizează acest aspect și va lua o decizie. Când? Nu se știe. Reamintesc faptul că a fost aprobat în Consiliul Local graficul de transport, care include și cursa către Pleșești, dar ne-am obișnuit ca una să se spună și alta să se facă. Domnul consilier Iosif spune că ar dori să se introducă măcar încă o cursă pentru Podgoria, la ora 12, deoarece copilul acestuia nu are cu ce să plece la școală, de exemplu. Acum, programul se mai poate adapta în funcție de interese. Depinde despre ce persoană este vorba. La al doilea punct de pe ordinea de zi, domnul primar spune că ar fi găsit un șofer pentru microbuzul școlar care să-i convină și cu experiență. Și domnul vice salută acest lucru, că în sfârșit avem șofer angajat, deoarece ne ajută pe mai multe paliere și e mai economic pentru primărie. Domnul vice ne spune că pe drumul mănăstirii s-au mai amplasat încă 3 camere de supraveghere, deoarece în acea zonă sunt cetățeni care vin la noi în comună și aruncă gunoaie. Dar după cum am observat eu la fața locului, acele camere nu sunt în zona cu probleme, din păcate, deci nu vor rezolva mai nimic. Practic bani cheltuiți de pomană, deoarece gunoaiele nu se aruncă în curba mănăstirii, ci mai sus, în vestita zonă de unde v-am mai relatat eu cu alte ocazii. Deci, am mai luat 3 camere ca să se filmeze una pe alta, ca să nu se fure camerele. Sau poate camerele trebuia să filmeze cum crește grâul, cum crește rapița, cine știe. Doamna consilier Ștefan spune că mai nou gunoaiele se duc în zona pinilor de la pădure și că ar fi bine ca pe viitor să amplasăm acolo și o cameră de supraveghere. La diverse revenim la problemele devenite deodată stringente ale comunei noastre minunate și frumoase, adică pământurile. După cum spuneam la începutul episodului, se pare că, după ani și ani de nereguli privind aceste lacune ale titlurilor suprapuse de proprietate, suprafețe de pământ în plus sau în minus, dar și altele, domnul viceprimar, care din spusele dumnealui se ocupă de acest sector din anul 1995 și nu reușește practic să-l ducă spre un final fericit, sperat de către toți cetățenii comunei. Domnul primar ne informează că sunt asociații interesate de concesionarea izlazului comunal Podgoria, în suprafață de 32 de hectare, doar că această concesionare se va face în urma unei licitații publice, pe principiul cine oferă mai mult și pe o perioadă de maxim un an de zile, deoarece pentru această concesiune ar fi interesate și niște firme cu panouri solare, care ar fi oferit niște sume mult mai mari pe hectar decât cele agricole tradiționale, care din spusele domnului viceprimar nu ar putea oferi mai mult de 2000 de lei la hectar. Domnul viceprimar ne informează că pe raza comunei sunt lipsa aproximativ 106 hectare de teren, iar asociațiile care lucrează pământurile oamenilor sunt în lipsă de teren. Practic că unele și-ar asuma aceste lipsuri, altele nu. Aici domnul primar ne spune că dânsul, atunci când a venit în comună ca primar, nu l-a interesat problema pământurilor din comună, ci doar să facă administrație, nu cadastru. Această sarcină privind cadastrarea pământurilor i-a delegat-o domnului viceprimar. De fapt, după spusele domnului primar, citez, singurul care cunoaște cel mai bine problema pământurilor în Podgoria este Dan. Am încheiat citatul.
Domnul viceprimar spune că de la anul trebuie neapărat să facem cadastrarea, pentru că așa nu se mai poate. Am mai auzit aceste promisiuni și anul trecut și acum 2 ani, domnule viceprimar. De aici discuțiile au divagat către mici mari tensiuni, consilierii PSD nemulțumiți, mici acuze, dar acum sincer să vă spun, mie unul îmi dă ceva cu virgulă. Cum s-a făcut că iată, în 11 ani de mandat PSD, în linii mari cu aceiași oameni, care acum își scot ochii prin ședințele de Consiliu Local, nu s-a pus problema împărțirii terenurilor sau cadastrarea comunei. Și deodată, când afectează interesele personale ale unora sau altora, brusc problema devine stringentă și urgentă pentru comunitate. Se pare că s-a stricat regula împărțirii. Jumătate. Una ție, una mie. 2 ție, una, 2 mie. 3 ție, una, 2, 3 mie. În cadrul ședinței s-a discutat 2 cereri venite din partea unor firme pentru parcuri fotovoltaice. În speță este vorba despre izlazul comunal din satul Podgoria. Domnul primar ar fi de acord de fond privind concesionarea celor 32 de hectare de teren de pe acest izlaz. Dar acum să vedem și cine obține avizul de la ANRE pentru branșarea la rețeaua națională. Domnul viceprimar intervine în discuție și spune că a constatat că unii consilieri cam vin degeaba la ședințele de Consiliu Local, iar aparatul de specialitate al primarului, respectiv unii funcționari din primărie, nu pun în aplicare diverse hotărâri ale Consiliului Local Podgoria. Reiterând faptul că la ședința anterioară s-a hotărât ca izlazul comunal să fie concesionat pe o perioadă de 1 an celor care vor să lucreze și că stabilisem să se înceapă licitația pentru acest teren. Motivează faptul că societățile acestea private din domeniul producerii de energie verde trebuie întâi să aibă avizul de la ANRE și că acest lucru durează, iar noi vom pierde 1 an și nu vom lua redevența pe acest teren până la acel moment. Tot domnul vice crede că este ori rea intenție refuzul arendării acestui izlaz comunal, ori sunt alte interese și că până acum noi am pierdut foarte mulți bani la bugetul local pentru că nu s-a încasat taxă pe aceste concesionări. Ba mai mult, a aruncat și niște săgeți pline de subînțeles către domnul primar. Doamna Mavrodin spune că aceste suprafețe au fost lucrate de ani buni și întreabă pe domnul viceprimar de ce nu s-a încasat bani pe terenuri dacă s-au lucrat aceste terenuri. Domnul vice spune că, într-adevăr, aceste terenuri s-au lucrat și nici dânsul nu știe de ce nu s-a plătit până acum concesionarea acestor hectare, deoarece în total sunt 82 de hectare de teren, iar o plată la hectar este de 2000 de lei, deci cam 164.000 de lei sunt pierduți anual. Acum, nu aș vrea să fiu eu cel cârcotaș, dar dacă nici domnul viceprimar, cu autoritatea conferită de funcție, nu știe cine a lucrat terenuri prin comună, atunci chiar nu știu cine ar putea ști. După cum și domnul vice ne spunea, el este în primăria Podgoria din 1995, de unde a început ca inginer agronom chiar în Comisia de Fond Funciar a Comunei. Se pare că apele încep să se tulbure prin comună în ceea ce privește terenurile. Domnul vice spune că ar dori ca în luna noiembrie să se înceapă licitația pentru arendarea celor 82 de hectare de teren arabil din comună și să se intre în legalitate. Întrebarea mea e, păi până acum nu am fost în legalitate? Sau mai bine spus, de ce nu s-a încasat la bugetul local până acum banii pe terenurile comune? Sau cine sunt cei care au lucrat și n-au plătit? Răspunsul este unul singur. Cu sau fără știință, primăria Podgoria a tolerat ilegalitățile, devenind astfel parte a lor. Mister, mister și iar mister. Nor de ceață și mister se apat către minunata și frumoasa noastră comună. Domnul vice spune că funcționarii din primărie, de la achiziții și registrul agricol, trebuie să înceapă să pună osul la treabă, pentru că așa nu se mai poate. Tot domnul vice spune că cei din primărie nu îi spun cine lucrează și cine a plătit până acum concesionarea terenurilor lucrate. Cu alte cuvinte,
domnul vice e legat de mâini și de picioare. Nu vă interesează? Nu, nici n-am fost interesat, nu. Dar ce s-a întâmplat, aveți idee? Nu. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu. Eu sunt de la deal, sunt de sus. Domnul primar intervine și cere doamnei secretar ca să se înceapă o plângere către poliție și parchet ca cei care au lucrat abuziv aceste terenuri să fie dați în judecată. Eu am transmis adresa oficială și m-am dus oficial să terminăm cu probleme de genul ăsta. Să vină DNA-ul, să vină DNA-ul. Păi acum nici domn primar nu știe cine a lucrat pământurile în comună și n-a plătit? Serios? Înseamnă că ceea ce vă spun eu prin vloguri se confirmă. Comuna Podgoria este chiar sat fără câini. Nimeni nu știe nimic. Amnezie. Brusc, nu mai suntem experți. Brusc, nu cunoaștem. Felicitări domnilor consilieri și administratori ai domeniului public și privat al comunei. Ați făcut la administrație în comuna aceasta până ne-am pierdut brusc toți memoria. Încă puțin și ne pierdem și comuna. Domnul primar intervine din nou, că aici e frumusețea discuțiilor și spune că el nici măcar nu știe unde este terenul arabil din izlazul disputat. Și nici nu l-a interesat vreodată unde are și cine are teren. Pentru că nici nu se pricepe, nici nu vrea, nici nu-l interesează. Această responsabilitate i-a fost delegată domnului viceprimar încă din 2012, de când au preluat primăria. Citez, singurul care cunoaște problema terenurilor este domnul vice. Cum s-a îndeplinit atribuțiile de serviciu, vedeți și dumneavoastră. Dumnezeu cu mila. Dânsul ar fi făcut săracul, dar nu l-au ajutat nici domnul primar, nici angajații primăriei. Pare singur împotriva tuturor. Asta ați rezistat până acum? Da, deci de miercuri bem decât apă plată și atâta. De când a apărut acest mare conflict în comuna Podgoria între societățile care lucrează pământurile oamenilor, s-au gândit să facă aceste licitații pentru a se intra în legalitate. Iar conflictele acestora trebuie să se rezolve în instanță, nu în primărie. Pentru că, după cum spune domnul primar, primăria nu are nicio vină în această treabă. Serios, Coane Fănică? Primăria este așa o instituție fără cap și coadă? Se face orice pe terenurile ei? Că na, ce ne interesează pe noi dacă nu încasăm bani? E vina lui Gheorghe că a pus o ușă pe deal și de aia nu avem bani la buget, nu? Ca să cităm din domnul primar din postările sale filozofice de la miez de noapte și șterse dimineața la limpezire, când vede că și a perdat prin comentarii. Tot domnul primar, în urma acestui conflict, a făcut adresă tuturor societăților agricole în cauză să vină să arate fiecare ce pământ lucrează, suprafețe, contracte de arendă, etc. și să elucideze misterul. Din toate aceste firme a venit doar o firmă. Domnul viceprimar intervine și spune că acea adresă este făcută ilegal, având termen de 5 zile, iar soția dânsului, fiind în plină campanie agricolă de toamnă, nu putea veni într-un timp atât de scurt. Domnul primar i-a răspuns domnului vice și l-a întrebat de ce nu l-a informat că timpul este așa scurt și nu poate să facă acest lucru. Domnul vice spune că nici măcar nu a fost consultat în această speță. Deci, comunicare, nu glumă, stimați cetățeni, între mai mari comuni și cooperare pentru bunul mers al lucrurilor în comună. Ce ar trebui să facă oamenii pentru o viață mai bună? Comunicarea este rezolvarea. Domnul vice ne mai spune că nu primăria este administratorul domeniului public și privat al comunei, ci consiliul local. Primarul și viceprimarul sunt doar executanți. Ei nu administrează. Păi domnule vice, cine face parte din consiliul local cu largă majoritate din 2012 încoace? Consilierii PSD, nu? Plus de asta, conform codului administrativ, viceprimarul nu își pierde dreptul de consilier local pe durata mandatului, având drept de vot în consiliul local. Deci, partea problemei. Cine este președintele Comisiei pentru Programe de Dezvoltare Economico-Socială, Buget, Finanțe, Administrarea domeniului public și privat al comunei, Agricultură, Gospodărie comunală, Protecția mediului, Servicii și Comerț? Dumneavoastră, parcă nu? Sau ați uitat și asta?
Domnul primar spune că funcționarul care a semnat și a luat în primire documente va plăti în cazul unei anchete a celor de la DNA. Domnul vice spune că unele societăți ar fi venit cu contracte duble de arendă, false, și primăria le-ar fi înregistrat de bune și că n-ar mai fi vina funcționarului. Păi, mai devreme era vina funcționarului care nu-și face treaba. Acum, cum mai e? Că încep să pierd logica. Să vină DNA-ul, să vină, dar eu sunt primul la o cafea cu șeful DNA-ului. Da? Da? Deci eu președintele pe... Domnul vice spune că trebuie să facem această licitație pentru că pierdem 1.600.000.000 de lei vechi. Domnul primar spune că pe viitor aceste aspecte nu îl mai interesează, deoarece el nu va mai candida și chiar poate își va încheia mandatul mai devreme. După el, potopul. Practic s-a plictisit și domnul primar de atâta administrație și de atâtea proiecte făcute cu cap chiar pentru frumoasa și minunata noastră comună. Câte să mai facă și domnul primar, stimați cetățeni? Ia taci, mă. Uite-l, mă, ți-am zis că aici dăm de el. Ia mă, Gianni, primarul nostru. Bă, Gianni, să fiu al dracu de nu te votez. O mare bucurie ce mi-ai făcut tu că candidezi. Bă, și eu te votez, mă. Și eu te votez, bă, Gianni, dar scoate dracu crem vuștia. La aflarea acestei vești, unii consilieri de-ai dânsului, bineînțeles, s-au arătat consternați, alții mâhniți, alții bucuroși. Echipă puternică, nu glumă. Domnul primar ne mai spune că referitor la cele 32 de hectare de izlaz arabil din Podgoria, problema se știe de mult, de ani de zile, și nu e problema lui că în 11 ani alții n-au fost în stare să o rezolve. Ce e nerezolvat rămâne. 2, 3, 7 mandate. Păi nu, ce atâta gargară. Domnul viceprimar spune că în comuna Podgoria sunt în lipsă 106 hectare de teren. Iar această tergiversare s-a făcut până acum, deoarece nimeni, până acum 2 luni, nu a făcut cerere pentru a lucra aceste pământuri și că această persoană practic ne-a făcut un bine. 106 hectare de teren lipsă. Spune că hectarele astea sunt bomboane, le-au mâncat copiii, nu-i așa? Nu mai sunt, s-au topit. Domnul doctor spune că practic acest bine are efect de bumerang, pentru că nici domnul doctor nu știa de aceste hectare de izlaz disputate de societățile agricole și nu înțelege nici dânsul de ce această problemă nu a fost stringentă timp de 11 ani și a devenit acum caz de forță majoră și dispută între societăți. Domnul primar spune că și el știa, de când a venit în primărie, doar de 15 hectare pe care le lucra firma Cito, iar restul de 17 hectare rămase ar fi fost lucrate de oameni care ar fi avut pământ lipsă. Asta i s-ar fi spus atunci. Domnul vice spune că ar fi altfel, că în 2012 Consiliul Local ar fi avut doar 15 hectare în administrare, iar restul de 17 hectare, domnul Baciu și domnul Jernea, le-ar fi oferit unei familii din Podgoria, în ideea că aceștia ar avea teren lipsă, dar fără acte. Practic, stimați cetățeni, pământurile comunei noastre sunt o nebuloasă pentru mai mari comuni, care o dau din fanta în cola când vine vorba de responsabilitate. Totodată, la diverse, s-a dispus alocarea parohiilor Podgoria și Coțatcu a sumelor de 20.000 de lei pentru lucrări la biserici. Domnul primar ne mai spune referitor la gropile din asfalt, că nu sunt așa de mari. Probabil așa se văd de la oraș, de la bloc, de la etaj. În realitate e mai rău ca infrastructura din Ucraina. Dar na, câte să mai facă și domnul primar? Domnul doctor și domnul consilier Putrezeanu intervin și ei și spun că trebuie să se facă ceva cu acest drum, că este o bătaie de joc. Eu am propus plombarea acestor gropi. Domnul doctor și doamna consilier Mavrodin spun că acest drum este un coșmar. Ce să spun, mă bucur faptul că ușor, ușor unii se mai trezesc din visare și mai atrag atenția, măcar așa, firav. Domnul primar spune, citez, păi de-aia nu vreau să mai stau aici. E posibil ca în primăvară să plec și să nu mă mai interesez. Să mai facă și alții. Iată, stimați cetățeni, ce înseamnă dragostea pentru minunata și frumoasa noastră comună. Pentru cei care ați rupt roțile pe acest drum mirific, pentru domnii consilieri PSD, care au consumat benzina cu căratul cetățenilor la vot, pentru votanții domnului primar expert plictisit de administrație și pentru cei care ați visat asfalt și canalizare, să veniți să-l felicitați. Acum, cât să nu-l pierdem. Bună filozofie, domn primar! Felicitări pentru munca asta de zi cu zi depusă pentru cetățeni.
pentru toate proiectele de anvergură. Și atâta bătaie de cap. Să mai facă și alții. Domnul doctor propune măcar betonarea acestora. Domnul primar spune că este vina lui că s-a gândit să facă canalizare și după asfaltare, că așa era normal. Domnule primar, nu știu cum ați făcut, dar ați dat chix cu amândouă. Nu știu cum ați gândit-o, dar nu avem nici una, nici alta. Dar na, nu noi suntem experți și plus de asta și așa nu vă mai interesează că na, de la bloc și din dronă se vede altfel drumul. Tot domnul primar dă vina pe comunitate. Că nu e o comunitate unită și că nu au vrut să plătească suma de 1200 de lei să se reacordeze fiecare la canalizare. Că nu a venit nimeni la primărie să dea cu piciorul în ușă și să zică că plătește și vrea canalizare. Păi, poate o fi fost domn primar, dar nu erați, că alergați la București după proiectele alea multe. Plus de asta, pardon error, domn primar, că ne dă cu rest. Această canalizare nu ar fi fost funcțională nici așa, pentru că nu avem stație de epurare. Deci, la ce să ne reacordăm? Acum, nu puteți arunca pisica în curtea oamenilor că proiectul nu a avut cap și nici coadă. Că na, câte să mai facă și Nealivache. Dumneavoastră, ca un expert în atragerea de fonduri și cunoscător în domeniu, trebuia să faceți un proiect de canalizare fezabil, atât pentru comună cât și pentru cetățeni, și să depuneți la un minister care și există în România, nu selfie pentru Facebook. Așa am fi avut astăzi, prin Angel Salini, câștigat un proiect de canalizare pentru racordare și stație de epurare. Însă dumneavoastră ați vrut să depuneți proiect pentru asfaltare, care, surpriză, nu a fost aprobat. Dar asta ar fi așa, o dezordine a proiectelor, nu? Ați reținut. Comunitatea este de vină că nu avem canalizare. Așa se fac politicile publice pentru o comunitate, cu strategii, cu consultări, cu informări corecte oferite comunității. Ups! Pardon, noi nu avem strategia comunei, după cum știți că na. Asta e așa o prostie pe hârtie, nu? Domnul primar ne mai spune că și cele două proiecte câștigate se vor implementa în 2-3 ani. Acesta a fost episodul de astăzi, dragii mei. Nu uitați să dați un share și un like dacă v-a plăcut. Rămâneți aproape, urmează un nou episod năucitor în care veți afla cum s-a desfășurat o ședință de Consiliu Local cu intervenția poliției. Și, țineți minte, un om informat e un om puternic. Podgoria pentru